Bine v-am găsit la un nou episod din Zombie Tsunami. Am mai jucat eu până să încep să filmez. Și, na. Îmi place foarte mult jocul ăsta. Am deocamdată 17 creiere. Și 7 oameni. Și să începem. Bun, 8 oameni și 8 creiere. 7 oameni și 18 creiere. Bum! Ce filmă pe da? 8 creiere și 22. Bam! Acum avem 24 creiere și 10 oameni. Aș spera ca să nu mor acum. Mai ales acum. Hai! Mamă, ce-am crezut că nu se bine. Oi! Da. Nu văd pe care cade. Așa, 4. Am ajuns în zona 4. Așa, 26 de creiere. Tsunami, oh my god, e preferatul meu. Sunt mai încet. Gata. Preferat. Acum să vin un avion. Wow. Ar fi bine. Sau altceva. Acolo să fie bun și de folos. Bun, bun. Mamă. Cred că Tsunami e preferatul meu. Și sări copchile. Ah, nu! Ah! Oh my god. Collect. My god. Bă, de ce n-am vrut să mor? Ah! Mai mic, încercăm după aia. De fapt, nu acum. Poate nu o să mai mor și eu. Voi pune puțin pauză. Gata, am revenit. Să începem. Dacă s-au duce, să știți că sunt pe afară băieți să joacă cu mingea. Doar ce am venit și eu. De fapt, nu am venit. Doar când am apucat de videoclip, atunci am intrat în casă. Când am să filmez. Dragon. E bun. Bunicel. Oh. Fuck it. I fucking get it. Avem 13 creiere. Uite, bă, mișcările mele, tu l-ai. Și bănuții, nouă ne plac foarte mult bănuții. Nu, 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 nu. Fuck. Când ești bombă. Mă fac o dată, adică asta și după aia voi închide videoclipul. Eu posta și, na. Vom uita, de fapt voi posta altceva mai încolo. Mâine. Oameni buni, aici voi opri videoclipul. Ciao, ciao!